Liceul Teoretic Emil Racoviță Vaslui a organizat joi, 20 decembrie 2018, conferința de închidere a unui proiect Erasmus Plus, derulat în cadrul acțiunii K1, educație școlară cu titlul Web 2.0, este viitorul nostru. În cadrul acestui proiect, 20 de profesori ai școlii din diferite arii curriculare au participat la cursuri de formare, creativitate în predare și învățare folosind TIC, clasa digitală, la Alcalá de Henares, Spania, scopul proiectului fiind formarea internațională de calitate în domeniul aplicării cunoștințelor Web 2.0, ulterior această formare regăsindu-se în reformarea conținuturilor curriculare, a metodelor de lucru și într-o creștere a numărului de elevi cu certificate de atestare digitală. Cei 20 de profesori participanți direcți la activitățile proiectului au beneficiat de experiența unei instituții de formare și furnizare a competențelor digitale la nivel european, contribuind în felul acesta la realizarea obiectivelor de dezvoltare a școlii. Participarea profesorilor la aceste cursuri din cadrul proiectului a dus la perfecționarea activității de predare, învățare, evaluare prin utilizarea Web 2.0, elevii beneficiind de diversitate și calitate în timpul orei de curs, contribuind în felul acesta la progresul liceului și implicit la progresul comunității. Proiectul Erasmus K1, Web 2.0 este viitorul nostru, derulat de Liceul Teoretic Emil Racoviță Vaslui, pe durata de 16 luni, 1 septembrie 2017, 31 decembrie 2018. Suntem așadar în ultima lună de proiect, am avut conferința finală în care am prezentat rezultatele proiectului, produsele finale, experiența câștigată și împărtășită la orele de curs, pentru că principalii beneficiari sunt elevii. În ce a constat proiectul, 20 de colegi de-ai mei de la Liceul Teoretic Emil Racoviță, profesori din toate ariile curriculare, au urmat un curs de pregătire la Institutul Cervantes din Alcalá de Henares, Spania, acolo unde au fost inițiați în tehnicile Web 2.0 în actul instructiv educativ. Metodele și tehnicile dobândite la acest curs au fost implementate deja la orele de clasă, elevii prin feedback-ul lor oferit fiind foarte încântați și am dat astfel o altă dimensiune actului educațional. Practic, cunoștințele au fost transmise într-un alt mod, iar conectivitatea cu viața reală a fost mult mai ușor de realizat. Proiectul nu se oprește aici, chiar dacă sprijinul financiar destul de consistent din partea Uniunii Europene s-a terminat acum la 31 decembrie, activitățile sustenabile merg mai departe pe perioada următoare, termen mediu și lung, noi având în obiectiv în anul următor să implementăm pe parcursul a 6 opționale tehnicile învățate în cadrul acestui proiect. De asemenea, colegii foarte receptivi și țin să le mulțumesc pe această cale, deschiși la nou, ceea ce arată că, într-adevăr, la liceul nostru cadrele didactice sunt deschise către noi oportunități, către noi tehnici, toate pentru folosul elevii. Sunt și părinte de elevi și atunci am încercat să sunt încântat de faptul că faceți tot posibilul să creșteți calitatea aplicată și a metodelor. Și asta înseamnă că dacă vă începe acel tren ascendent care tot îl remarcă, domnul director, știu că să aveți sprijinul de instituții, în cel puțin că ținut de o funcție, astfel încât să devenim o alternativă. Îmi doresc chestiunea asta, că ai mult dacă vreți să devină o alternativă a copiilor foarte buni, care te mână și mai așa. Astfel încât, din concurența pe care noastră o creați, știu că este anul tuturor, al părinților și al copiilor. Și în final, la județul. Pentru că monopolul unia dintre instituții într-o anumită chestiune nu este o chestie ca asta. Și Emil Racoviță, în ultimii ani, urcă și creează această concurență. Și faptul că dumneavoastră vă specializați, faptul că aduceți metode noi de predare, înseamnă că copiii vor primi altceva. Și de asta vreau să vă felicit și sunt încântat. O să încercăm împreună cu domnul director și cu inspectoratul
să realizăm acel deziderat al învățatului dimineața, astfel încât să aveți acele condiții optime, să faceți calitate, să obțineți excelență și în final, Emil Racovi să fie acea ofertă extraordinară. Profesori apropiați de elev, cu succes, astfel încât toată lumea să fie mulțumită, e foarte bine să avem opțiune întotdeauna. Din ce am văzut aici, cred că sunteți încântați, doamna, pe care doamna profesoară mi-a fost și profesoară, este la fel de exigentă și am văzut că m-am chestionat să fie sigură că primește informația care trebuie. Sunt convins și așa cum știu managementul liceului dumneavoastră și cu o mare parte ne-am întâlnit și am primit lucruri pozitive, sunt convins că face o treabă foarte bună. În final, nu pot decât să vă urez un an nou viitor mai bun, sărbători fericite, să vină Moș Crăciun la dumneavoastră cu ce v-ați dorit. Iar cei care sunteți Moș Crăciun, să aveți grijă să scăpați cât mai ieftin dacă se poate. Oricum, este important să fiți toți sănătoși și ca un părinte să aveți grijă de copiii noștri, să învețe și să obțină rezultate. Eu vă mulțumesc. Ți se permit doar câteva întrebări. Din nefericire, doar 6 întrebări ai la dispoziție. Așa încât trebuie să faci un test, să zic, de 20 de item, da? În 3 tranșe diferite și atunci un pic mai dificil, dar asta nu e un impediment, știu, de nedepășit. Una peste alta, Pickvers place și profesorului și elevilor. O metodă care prinde, aprind și apar acestui curs, tu îi te rog, Oana, dacă poți mă spui ceva despre el. Deci eu sunt fan caput. Chiar de când am să implementez un opțional în care să folosesc aplicația asta, trebuie să spun că în Spania am lucrat și pe platforma socializare Twitter. Ocazia cu care am aflat că, după știam, că se pot crea grupuri prin intermediul acestei platforme, unde elevii pot posta teme, proiecte, iar profesorul poate să monitorizeze în mod constant activitatea acestora. De asemenea, pot apărea și comentarii ale colegilor sau ale profesorului, evident, pornind de la acele postări ale elevilor. Feedback-ul este destul de rapid, pot să spun, și elevii pot posta acolo și opinii personale, comentarii, idei, sugestii și mai departe. Da, mulțumesc. Noi am învățat într-adevăr, sau mă rog, am cunoștință de mai multe aplicații în cadrul acestui proiect. Pentru noi este categor un proiect cu aplicabilitate imediată. Noi, imediat cum am venit, l-am și aplicat la clasă, chiar dacă la început din creditate, după care am văzut că orele sunt mai atractive și tehnica aceasta facilitează cumva accesul la informații și la înțelegerea, nu neapărat la reținere, cât la înțelegere și la transpunerea ei în viața de zi cu zi. Eu inițial mergeam pe ideea, dar văd că am fost depășit de colegii mei, ca aceste metode să ne întrerup treptat. Cred că mi-ar fi, eu vedeam un pic mai lent acomodarea, dar toți au fost receptivi, mai ales elevi, în funcție de ele. Dacă le dai ceva și după aceea se obișnuiește, ai curaj să le mai dai și a doua metodă și a treia metodă. Dacă ne blocăm în prima, atunci trebuie să stăm un pic mai mult. Oricum, eu vreau, pentru că suntem la final, mă rog, să punem 90%, că mai avem tot un raport final în care ne adunăm cu toate, vreau să felicit toți colegii mei care au lucrat la acest proiect, având de vedere și doamna inspector știe, noi am plecat cu un mic handicap, care nu chiar așa de mic, dar am avut susținerea colegilor, înțelegerea lor și dorința de autoperfecționare și perfecționare totodată, am zis că nimic nu ne poate opri și merge mai departe. Pentru că doamna inspector mi-a fost un partener apropiat și ne-a ajutat să ajungem până în ultima lună cu bine, îi dau cuvântul și să ne spună și ceea ce nu este bine din punctul meu de vedere. Sau ce mai trebuie îmbunătățit.
nu am de unde să știu 100% ce n-a mers bine. Pentru că n-am fost cu dumneavoastră și n-am stat cu dumneavoastră aici, ca să știu ce a fost și n-a fost. Cert este că acel micuț obstacol a fost depășit. O să vedem la final dacă s-a sărit taxa de curs. Asta e. Da. Bun, lucrurile, mă bucur că au mers până la capăt și că toată lumea a fost mulțumită de formarea pe care a făcut-o în străinătate. Alegem cursurile după descrierile din School Education Gateway. Nu prea știm dacă furnizorii respectivi de formare sunt serioși sau nu. Înțeleg că acest furnizor de formare a fost foarte serios și chiar a venit cu traista plină, ca să zic așa, cu metode noi. Eram interesată, apropo de faptul că sunt profesor de franceză. Padlet este un perete, un afișier, pe care poți să pui tot felul de chestii, poți pui filmulețe, documente Word, fotografii. Și am început, am lucrat la 9 ani, am făcut o altă aplicație, în fine, să se joace puțin și să prezinte un personaj în mod animat. Le-a plăcut foarte mult. Apoi am încercat, pe Camutul știam deja, l-am făcut de mai multe ori, am încercat Flickers, care la fel este foarte, foarte, foarte frumos. Reacția copilor a fost, doamna, am ajuns și noi să facem ca în alte țări. Mai vrem, mai vrem, da, mai facem. Da. Și acum sunt foarte mulțumită de Edmodo, știu că îl mai folosesc și colegii mei. Edmodo care este foarte mai complex, o clasă virtuală. Și poți să faci asta, Edmodo îl folosesc pentru, mai degrabă pentru teme acasă. Le place foarte mult să lucreze pe calculator acasă. Și le încarc teste, le dau un timp limită, mai mic sau mai puțin în funcție de dificultatea testului, răspund la test, pot avea o evaluare imediată, depinde de felul de test, și vreau să vă spun că la fel, îmi spun, doamna, mai vrem, mai, ne place foarte mult, vrem chestii de genul. În ce limbă vă spun chestia asta, în română sau în franceză? Pentru că avem o problemă cu comunicarea și exprimarea orală. E adevărat, da. Într-adevăr, acest... Care dintre ele ar sprijini și comunicarea și exprimarea orală? Orală, cred că Edmodo, în momentul în care pot să încarce, știu, să se filmeze, că am încercat și cu filmat, cu înregistrat, am făcut pe Padlet, s-au înregistrat, a făcut o prezentare a unui personaj fictiv, ce știu, Tom și Jerry, un actor, și îi dădeau o identitate imaginară. Și s-au înregistrat vocea lor, au folosit aplicația cea, au postat-o pe Padlet și au avut după aceea posibilitatea fiecare să intre și să evalueze creațiile colegilor lor. Deci de asta le-a și plăcut foarte mult. Dar știți cum e? Mulțumesc frumos, Gina. Da. E foarte important, mai ales la limbi străine și nu numai la limbi străine. Și eu vorbesc dintr-o experiență destul de serioasă, de 33-34 de ani. Trebuie să existe o modalitate de a-i face să vorbească și să lege între ele cunoștințele. De cele mai multe ori, și cel puțin la limba străină, calculatorul nu prea favorizează comunicarea și exprimarea orală. Până la urmă, când ies din liceu, din școală în general, apropo de limbi străine, trebuie să aibă posibilitatea de a comunica liber, ceea ce nu se întâmplă. Cred că simțiți și dumneavoastră lucrul ăsta când vă vin de la gimnaziu, la liceu și greu îi faci să vorbească. Mie mi se întâmplă lucrul ăsta foarte greu. Într-adevăr, eu aplic partea de blog pe care am învățat-o la cursul Web 2.0. Pe noi e partea de înțelegere a textului scris, pentru că pe eTwinning am aplicat și avem parteneri și din alte țări. Lucrez la o clasă de matematică informatică, având suportul și al specializărilor și mergem pe parte de exprimare înscrisă a unei limbi străine, dar oricum ei sunt mult mai atrași decât orele de curs obișnuite pe care le desfășuram. Partea de blog și tot ce înseamnă metodă de aceasta nouă aplicată este în sprijinul al lor, al elevilor, în primul rând, și apoi al nostru. Ceea ce va rezulta va fi de măsura așteptărilor și a noastră. Da.
cred că metodele astea noi, interactive, vin totuși să se combine cu un pic cu metodele tradiționale pe care nu le putem scoate de tot din clasă. Nu avem cum să le scoatem de tot din clasă, știm foarte bine. Tocmai de aceea spus că blogul este undeva a la long, nu este o metodă. Tocmai. Dacă la caput poți să aloci un 5-10 minute, nu înseamnă muncă îndelung. Deci, chiar mă uitam că unele dintre ele merg pe secvențe de lecții, m-am gândit că, fără să știu despre ce e vorba, apropo de numărul acela mic de întrebări la test, ar putea merge pe evaluare pe o secvență de lecție cu un număr mic de întrebări, să spunem. Vă mulțumesc pentru modul în care ați știut să surmontați obstacolul de început, un obstacol financiar care nu e ușor de dus. Și faptul că până la urmă proiectul se încheie cu succes este un lucru important. Ceea ce vreau să vă spun este că în toamna asta, la întâlnirea pe care am avut-o cu Agenția Națională și Ministerul, mi s-a spus foarte clar că prioritatea numărul 1 a noastră ca inspector de proiecte educaționale este să monitorizăm modul în care dumneavoastră aplicați la clasă ceea ce ați învățat la cursuri. Asta este și poziția Ministerului și Agenției Naționale, care este subordonată Ministerului Educației Naționale. Astfel încât după sărbători, de fapt după vacanță în semestrul 2, o să vă anunț, nu vin pe neanunțate cu astfel de lecție, trebuie pregătită un pic, nu se poate derula chiar așa spontan, iar trebuie gândită un pic, proiectată, astfel încât o să iau la rând școlile care au avut ca unul încheiat sau sunt în derulare și au avut fluxuri derulate, să văd și eu cum aplică profesorii la clasă măcar o dată ceea ce au învățat, pentru că la finalul anului școlar, pe la raportul anual, va trebui să spun mai departe celor interesați, în speța Agenția Națională și Minister, cum se aplică cunoștințele, pentru că știți ce au observat? Că de cele mai multe ori, lucrurile se opresc odată cu finalizarea proiectului. Nimeni nu mai aplică nimic. Da, își fac treaba ca altfel, dau banii înapoi. Da? După ce se întorc de la curs, aplică, fac dosarelele ca altfel, dacă nu-ți faci dosarele și nu aplici ceea ce ai învățat până se încheie proiectul, e posibil să ai banii înapoi, dacă apare monitorizare sau audit de la agenție. Dar după aceea, de cele mai multe ori lucrurile se opresc. De aceea există acum această poziție a Ministerului Educației, să vadă cum se valorifică cunoștințele achiziționate la formările în centre de formare din țările Uniunii Europene. Așa încât, cu siguranță, o să ne revedem și chiar sunt foarte curioasă cum aplicați lucrurile. Să încetesc cu limba franceză. O să încep cu limba franceză. Nu o să fiți dezamăgit. O să încep cu limba franceză, pentru că ți-a pus o ochilă. Da, da. Da, da. Da, da. Da, da. Da, da. Da, mai puțin. Veți primi și soldul de 20%. Mai iunie cam așa. Astfel încât eu vă doresc succes și vreau să vă aduc aminte că 2 februarie înseamnă un termen pe apelul 2019 și 31 martie un alt apel pentru parteneriate strategice. O noutate pe care o avem în momentul de față sunt parteneriatele eTwinning. Trebuie să știți că în momentul de față parteneriatele eTwinning au trecut pragul virtual. Și este posibilă finanțarea de mobilități. Partenerii din proiectele eTwinning se pot întâlni face-to-face în activități de învățare. Sunt un fel de parteneriat amestecate, blended learning. Și partea virtuală rămâne online, dar și întâlniri între elevii și profesorii din țările partenere. Așa încât chiar vă încurajez, dacă nu aveți suficiente proiecte eTwinning, să le faceți pentru că puteți primi finanțare exact ca pe parteneriatele interșcolare. Asta este ultima noutate și să știți că ea va continua în 2021-2027 pentru că nu doar că programul va continua, avem și buget dublu față de Erasmus+. Am avut 14,7 miliarde de euro, avem aproape 30 aprobate, mai rămâne doar votul Parlamentului European.